Păi la o scurtă trecere în revistă a fost TRG incredibil de fresh și foarte housey și foarte 4x4 și foarte bine. A fost băiatul ăsta Netic, care a fost senzație, cred că mi-a plăcut cel mai mult. Și True Ingredients și să nu uităm pe Calu și Limun. Recunosc că Limun e unul din DJ-ii de la noi care îmi plac mult. Și îmi place toată gașca aia de hip-hopper deschiși la cap. DJ Andu, Fibo X și a intrat și Limun acum. Ce ne pui în seara asta? O să fie aceeași combinație de techno, electro, breaks, IDM, foarte dansabil. Ești la al câtelea TM Base? Mă, sunt la al 4-lea TM Base. Prima dată am fost singur, a doua oară a fost live cu Gojira în Kozak, a treia oară a fost la TM Base Workshop în 2005, când a venit DJ Vadim prima dată, și acum deja e a patra prezență la TM Base. Văd că se merge pe aceeași zonă de muzică. Mă așteptam să se lărgească un pic orizontul, sincer. Anul trecut, din punctul meu de vedere, cred că a fost cea mai reușită ediție ca line-up. S-a mers pe o direcție foarte bună. Acum, na, și asta cu dubstep-ul manierism, și drum and bass-ul manierism. Bă, și muzică bună. Exact. Și să te piși contra vântului cum fac eu acum e manierism. Prin urmare, chintesența problemei ca lumea se simtă bine și despre asta e vorba.